Bun venit pe canalul Tarot Lovers. Etalarea este pentru ascendent, lună, soare în Vărsător. Să vedem ce aveți ca energii. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi sau dacă pur și simplu vrei să îmi dai un semn de încurajare, sprijin și, bineînțeles, vizibilitate. Să vedem ce avem pentru vărsători. Luna cadourilor. Ce vor primi vărsătorii? Am senzația că ceva se stabilește, că ceva era timpul, să zicem. Așa simt că e timpul să se corecteze ceva sau că e o bună oportunitate de a te dovedi cine ești cu adevărat. Deci începem etalarea, avem asul de cupe. Foarte frumos. Și asta înseamnă nu numai o iubire necondiționată, ci pur și simplu abilitatea de a crea prin iubire și de a avea o relație bună cu toți ceilalți din jurul tău. Deci, dacă eventual înainte ați avut tensiuni romantice, să știți că acum nu mai sunt. Poate că te-ai confruntat cu unele dificultăți înainte, dar acum este totul bine. Da? Să vedem ce avem aici. Marea iubire. Pentru doamne este cineva în viața lor, pentru domni este iarăși cineva în viața lor, care reprezintă pasiune, da? Armonie, dragoste. Ceea ce nu este neapărat pentru cei care sunt singuri, este armonia și dragostea și în cadrul familiei. Patru de bâte. Succes. Magicianul și soarele. Deci, poate unii dintre voi chiar vă veți promova pe rețelele de socializare pentru că aveți bâte, magicianul, comunicare, înțelepciune și soarele, electricitate și o viteză extraordinar de mare de a se propulsa ceea ce vrei să promovezi, bineînțeles. Deci, pentru unii dintre voi, posibil să aveți o nouă modalitate de finanțare sau de un câștig. Ce avem aici? 5 de bâte. Cineva care poate încearcă să vă pună piedici pentru că sunteți pe o poziție bună. Nu bună, foarte bună. Și atunci sunteți invidiați. Deci, asta o spun. Și 6 de monede, cu siguranță veți lua, deci cu siguranță veți avea o primă. Iar aici un as de bâte. Deci, unii dintre voi chiar vă gândiți să vă schimbați jobul, poate nu este acum, poate este puțin mai încolo, dar aici 6-le ăsta de monede vă repară niște datorii, vă repară ceva, iar 5-ul acesta de bâte este bine să nu comunicați cu nimeni și să nu spuneți de fapt suma pe care ați luat-o sau vi se oferă. Întotdeauna trebuie să lupți. Aici îți spune 5-ul acesta de bâte, întotdeauna trebuie să lupți. Vom clarifica 5-ul acesta de bâte. Ups, s-a întors o carte. 3 de bâte, să vă faceți planuri de viitor. Să nu stați pur și simplu pentru simplu fapt că ați reușit pe ceva. Aceste planuri de viitor poate încă nu sunt acum momentul, dar voi vă gândiți la ele.
Vedeți aici doiul acesta de bâte cum stă deoparte, acest clov, da? Aceasta este imaginea care vi se dă. Vă gândiți la ceva, nu stai departe de ceva, pentru că cu siguranță va trebui să iei o hotărâre. Și în momentul în care iei hotărârea, ești liderul acestei caravane. Ești liderul la ceea ce vrei tu să faci mai departe. Este posibilitatea de a schimba viața nu numai a ta și a familiei tale. Să clarificăm acum ce avem aici cu asul de cupe și regele de bâte. 6 de monede se repetă. Uitați aici 6-ul ăsta de monedă și se repetă 6 de monede. Deci veți avea o primă. Wow! Se dovedește a fi un exemplu. Dacă aveți propria voastră afacere, este recunoașterea pe care o aveți din partea celorlalți, este respectul pentru abilitățile, deciziile pe care le-ați luat în a finaliza ceva, în a urmări scopul în ceea ce doriți să faceți. Aici este succes, pentru unii dintre voi poate fi și o călătorie peste hotare. Ia uitați, 8 de bâte, vești, sau poate vești pentru, știu eu, o sărbătorire, ceva de genul acesta. Iar pentru unii dintre voi cu 8 de monede, poate fi ceva legat de studenți. Cu magicianul Mercur pot fi studenți la medicină. Dar cu siguranță aici este ceva legat de o călătorie și de studii, educație. Mergem mai departe. Magicianul, avem regina de cupe, 10 de cupe, armonia familiei. Vedeți voi în familie, posibil doamna din familie să aibă mici probleme. Și vedeți că voi aici aveți cucuveaua, atât la magician cât și la ei. Este cineva înțelept din familie. Ascultați de persoana respectivă. Vă va da niște sfaturi extraordinar de bune și o face din pură iubire. Cucuveaua este de fapt abundență. Iar pentru unii dintre voi, un noroc, un mare noroc. Ar trebui să vă simțiți extrem de norocoși cu așa o persoană. 7 de spade cu soarele, ce spuneam noi aici cu 5-ul acesta de bâte. Invidiați. Justiția. E bun, e perfect. E perfect. Oricât de mult ar vrea cineva să vă încurce drumurile, există acolo sus cineva care vă păzește, cineva care vă iubește extraordinar de mult și nu vă poate încurca planurile, cum s-ar zice. Dar cu siguranță să știți că 5-ul acesta de bâte, 7 de spade, veți primi niște lecții. Tensiunile pe care le aveți aici în familie cu 5-ul nu vor mai fi, ți se deschid noi căi, 8 de bâte, 8 de monede, poate faceți un curs de specializare sau noi căi pentru câștiguri financiare cu 6-le acesta de monede. Cu siguranță aici se achită ceva, se face dreptate, se echilibrează. Singurul lucru care aș putea să vă spun aici este să ai grijă, bineînțeles, la inamicii tăi, care, după cât se vede în ultima săptămână a lui decembrie, se mulțesc. Tăi întotdeauna se mulțesc. Dar nu au șanse. Pentru că
Aici este o recunoaștere extraordinar de frumoasă. Șaptele ăsta de spade este cineva care încearcă pur și simplu să spună ceva, să vă strice de fapt faima sau să vă strice imaginea. Da? Deci, iar pentru unii dintre voi, soarele având de-a face cu electricitatea, justiția este aerul, ia vedeți voi unii dintre voi să nu aveți probleme cu aparatele casnice și în special cu fionul care te usuci la cap, da? Pentru că asta îți spune aer fierbinte, șaptele ăsta de spade poate are ceva care s-a defectat. Deci mare atenție la asta. Sau eu ca și cum ar fi un accident electric, da? Nu e cine știe ce, dar este bine să fiți atenți la ceea ce aveți. Dacă eventual au o problemă, fiți foarte atenți cu asta. Pentru că aici întotdeauna când avem soarele și șapte de spade îți arată că de fapt tu nu știi care este problema și e o posibilă izbucnire a focului și aer. Pentru că justiția este de fapt cartea balanței, balanța fiind guvernată de Venus. Venus este bucătăria voastră, da? Deci, vedeți despre ce este vorba. Și acolo aveți și foc, pentru că aveți și soarele. Deci, poate nu știți la ceva care aveți, poate în casă, care vă face probleme, un scurt circuit sau genul acesta, dar asta să o aveți în minte. Nu neapărat să fie pentru toată lumea, dar fiți precauți. Iar aici avem regele de săbii. Fiți corecți, comunicați clar. Aici este oportunitatea voastră de a corecta poate niște greșeli din trecut și de a merge mai departe. Și tot ce a fost instabil, după câte se vede, acum se stabilizează și capătă o nuanță de echilibrare, pentru că aveți Cartea Justiției. Haideți să vedem care este de fapt mesajul vostru, sfatul vostru, ce vrea să ne spună, ce ar trebui să știți, cu alte cuvinte, ce ar trebui să știți. Împărăteasa. Timpul să treci la acțiune. Este puterea creativității, este succesul pentru ceva la care ți-ai dorit foarte mult și vrei într-adevăr o viață luxoasă. Eremitul. Poate că unii dintre voi veți fi atrași către spiritualitate sau să vă rugați în fiecare zi. E ca o rutină specială pentru voi, care vă aduce lumină în viață. Vreți parcă să fiți departe de societate. Asul de primăvară, un nou început, ceva la care încerci să alergi și încerci să faci față, o transformare, cu alte cuvinte, lumea, un succes extraordinar și libertatea de a lua în orice direcție. 9 de toamnă. Să știți că veți avea într-adevăr o sumă consistentă luna aceasta. E ceva la care vă plătiți și datoriile, ceva la care vă eliberați din ceva, dar am senzația că vine ceva extraordinar de frumos în viața voastră și asta ar fi pe 21 a lunii. 21-22 a lunii se întâmplă ceva extraordinar, ceva la care nici măcar nu v-ați gândit. Este foarte frumos. Poate unii dintre voi, da, luați un loz în plic
și se întâmplă minunea. Poate unii dintre voi vi se transformă viața în mai bine, că nu neapărat nevoie de bani, adică banii sunt o necesitate, dar oamenii care întotdeauna au mulți bani se dovedesc a fi foarte mulți dintre ei singuri și ai nevoie de o îmbrățișare. Ei bine, aici ceva extraordinar de frumos se întâmplă în viața voastră. Și sper din tot sufletul, vă doresc sărbători fericite, numai bine, multă sănătate. Vom avea și etalarea pentru 2026. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi și dacă într-adevăr vrei să-mi dai și mie un semn de încurajare, sprijin. Numai bine, la revedere, mulțumesc!